Salutare și bine v-am găsit la un episod. Eu sunt Gabi și astăzi o să fac un tutorial cum să instalați GTA România. Este cu muzici românești. Este pe Google. Este gratis. Are muzici cu Nicolae Guță românești. Mașini românești. GTA România pentru cei care nu știu. Și o să fac un tutorial. Da, bagă reclame și este și fără net. Scrieți în comentarii, cum să zic, dacă vreți tutorial, să instalați și voi GTA România. Este foarte frumos să aveți, cum v-am spus, muzici românești cu Nicolae Guță, mașini românești cu Dacia Papuc, cu foarte multe chestii. Stați puțin, să închid și o reclamă. Așa. Vă poate aresta și poliția. Este frumos jocul, aveți arme. Uitați. Ăsta sunt eu. Stați ca să iau o mașină. Uitați. Să vedeți că are muzici românești. Că nu zic că nu are, ca să le încerc. Stați să bag muzica. Ia auziți. Ia auziți. E și poliție. E orice mașini. Veți după tine. Și să dați și voi like și subscribe, vă rog frumos. Să-ți dau mai încet, că se aude cam tare motorul. Oh! Foarte frumos jocul, mie îmi place, vi-l recomand. Scrieți în comentarii, cum am zis, dacă vreți tutorial. Și o să mergem, puteți să faceți și misiuni. Stați că trebuie să iau o mașină specială, taxiul. Pot să fac misiuni. Vă puteți bate cu oamenii. Școala de șoferi. Asta este. Trebuie să caut un taxiu. Uitați. Așa. Vă suiți în ea. Și uitați. Unde apare aici volanul ăsta. Oh, că m-a dat jos nesimțitul. Uite-te. Uitați-vă. După el mă duc. Să nu-l pierd. Orice mașină este. Oh, oh my god. Fugi. Ma. Vreau să găsesc un taxiu. Așa. Stai să pun și eu ăsta. Am arătat degetul. Foarte frumos jocul. Vi-l recomand, v-am spus. Dar nu găsești eu vreun taxi, ceva. Băi, tele naibii. Să spuneți dacă să încerc și jocuri. Să scrieți în comentarii. Uitați și motoretă. Stați ca să o furăm. O, ce frumoasă e. Mi-am dat pumnul în gură. Oh, taxiu. Mă dure pe el. Oprește! Poliția română! Jos! Să mă duc să fac misiune. Să-mi bag muzică, să ajung mai repede. Și am apăsat aici. Aici. Să mă sui. Trebuie să-l duc. Unde arată acolo, semnul ăla. Și pot să vă dea și bani.
Ma. Și cum ajung eu acolo, stați. Gata. Puteți să vă spawnați de pe hartă. Am înțeles. Uite mă nesimțitul ăsta. Na, cum a răsturnat cu taxiul. Săracul om moare. 0 lei am câștigat. Da, v-am spus, bagă și reclame, dar e fără net. Din păcate, numai reclame bagă. Este după Google și este free să-l descărcați, GTA-ul. Să se ducă și reclama. Așa. Acum să încercăm să luăm altă mașină, o mașină de poliție ceva. Bun. Să luăm tirul ăsta, că ăsta e indestructibil dacă luați. E și pe mov, e și pe roz. Indestructibile. Uitați, ăla din față roz. Și ăla e. Hai că stăm aici. Să fim și noi oameni cinstiți. Hai bă, trece așa. Până merge asta mea. Mamă, cum merge. Uitați-vă la asta. Depășire cu tirul. Băiatule, suntem toți băieții la masă. Vă și lume ceva frumos. Roșu. Da, n-am frâne bune. Și acum mai dăm viteză. Îi dăm viteză. Și este verde, bine. Oh. Auziți muzică ce frumoasă e? Este cu Nicolae Guță toate. Uitați-vă la ăla. Trece pe roșu. Mamă, ce bine conduc. Hai să-i zbim în ăsta cu motoreta, să-l dăm peste cap și ți-atent. Eu am zis că e indestructibil. Puteți să dați și pe oameni. Am o stea, vine miliția după mine. Să vedeți acum că nu are șanse, că e indestructibil. Și antena aici. Îl sparg. Ia-o, trageți pe mine, oameni. Mi-a rupt roata pe față. N-ai cum. Unde naibii m-am dus, nu? Nu mi-a viraj. Uitați aici cum izbesc în autobuzul ăsta. Tidit. Frumos rău jocul. Am trecut pe verde, am trecut, nu pe roșu. Oh my god, nu mai merge bine. Că nu mai merge tirul ăsta nesimțitul. Că nu mai virează bine. Uitați. Taxiul sărac, l-am vrut. Dar nu mai vine miliția după mine. Și pompieri, și ambulanțe, și poliții. Este de toate astea. Toate ele am văzut. Uitați, Altex. Uitați-vă. Nu mai merge. Deci uitați-vă că nu mai merge joasă. Dar bis se suie.
Hai că lua pe ăsta în roză. Ăsta îmi fuge mai tare. Să sperăm. Mi s-a stricat tirul, băi. What? Ce-am făcut? Și ne ducem aici. Aici. Acum merge mai bine. Dă-te, bă, din fața mea. Uitați-vă cum a răsturnat. Jos. Când vei foc, vă dați repede jos că bubuie și muriți. Na. N-am arme. Nu e bine. Uitați-vă! Bă, fi al naibii tu să fii. Oprește la semafor. Și cu mașina asta fugem repede cu asta galbenă. Fiți atenă. Uitați-vă. Ce tare merge. Că asta e Ferrari. Are motor de 8000. Uitați-vă! Ma! Așa viteză n-ați mai văzut. Iau doar să bea cu frații mei. E nebunie, bă! Uitați-vă ce tare mergem! Mi-a dat 21 de lei pe cascadorie. Cu săritură. Mamă, cum a făcut mașina. Uitați-te de oameni! Acum mai bag turbo Ferrari. Oh my god. Fiți atenți o schemă cu focul. Hop. Schemă. Și acum de unde mai găsesc eu mașină de aia de fuge? Bă, uitați-vă, domnilor, mă bate poliția. Sunt chichiciani, uitați-vă. Na, băgarai. Pistol! Pătul! Uitați, iară mașină de asta de fuge. Asta e? Sau e taxiul asta? Așa era și ăla? Ia. Nu e. Ia uite. Vreau să beau cu frații mei. Da, cu frații mei. Vreau să vină milițenii. Dă-te jos, repede, repede jos. Fiți atenți aici, acum mă bat cu ăștia. Bă, sunteți tari? Sunteți șmecheri? Bă, fiața ai nebii. Iacă. O da mașina pe mine. Mă bat cu milițenii ăștia. Mitralieră. Băi, nesimțitule. Uitați-vă, am 3 stele. Nu, vine pe mine și mă arestează, îmi fură toți banii. Acum o să fac misiune, tot acolo apăs. Justițiarul. Așa. Uitați. Ăsta dare pe el. Trebuie să-l prind și îmi dă bani. Vino cu nesimțitule. Trebuie să-l omor. Nu știu ceva, nu mai fac misiune. Mă bat cu nesimțiții ăștia. Mă
aleargă toți. Bun! 15 minute de când filmăm. Dați, vă rog eu, like și subscribe ca să facem și noi 100 de urmăritori, de abonați măcar. Că avem 14. Care îmi dă, le dau și eu înapoi. Hai, Doamne, Doamne, acum ce fac? Că mă prinde. Nu mă prinde, că sunt șmecher. Fac. Eee! Nu mai am gloanțe pe pușcă. Nu e bine. Am 3 stele. Uite antena aici, ce se chemă bug. Deci, bug drift. Cei sunt după mine și în fața mea. Vreau să le fac o schemă. Ei se izbesc toți de mine, dar ei nu știu că am arma secretă. Dacă activez arma secretă, drift modul. Apăsați de 2 ori acolo unde dați pe misiune. 1, 2. Și să vedeți acum cum se activ. Vedeți că nimeni nu mai prinde. Hop. Iar de reclamă. M-a scos. De ce? Iau, de 10. Hai și cu melodia care sparge Iau. România! Habar n-am de ce m-a scos. Și normal că reclamă. Jocul este frumos, dar nu prea îmi place pentru că bagă reclame. Întâi o să vă instalați GTA 1, GTA România 1 și după aia trebuie să-i dați actualizare. Și pe ce dați actualizare, vi se descarcă 2-ul și l-aveți. Să scrieți, vă rog, în comentarii dacă vreți să fac tutorial cu GTA-ul ca să-l descarc. Că mulți dintre voi vă place GTA-ul, dar celălalt este cu bani și nu avem buget. Iaca! Și nu mi-am nicio stea, am scăpat. Dar de ce m-a scos? Asta mă întreb eu. Cred că o să filmăm vreo 25 de minute, cel mai mare videoclip. A început și ploaia! Nu, pe ploaie se fac accidente. Ce nasol e, băi! Nu! Dar mașina de poliție n-are muzică. Eu acum am observat. Da, cred că 20 de minute sau 18 o să filmăm. Habar n-am. Îl fac, spun că trebuie să mă duc la antrenamente de fotbal. Oh, mamă, cât de ce prost e ăla, băi. Ce prost. Uitați-vă cum se... N-ai. Uitați mașina care fuge. Să vedeți acum ce le fac. Că am luat Bugatti-ul, am luat Ferrari-ul. Uite antena aici. Asta. Da, asta e. Am și muzică. Ia-o. Ia-o. Modești. Sărătă-mi România. Cine iubești la România?
cu ardeleanu. Hop, hop, hop! Cel mai bun la condus, uitați-vă ce bine conduc, deloc nu izbesc cu nimeni. Tu ești moldovean, ardelean, suntem de romanii, iali, jos! Moldovean, suntem de romanii, iali. Opa, 20 de minute, bun! Cât e ora? E 12, acum la 1 trebuie să mă duc la antrenamente. Tutorial v-am spus la GTA Romania. Bun. Cam atât cu acest video. Stați puțin să ies. Să vedeți cum arată GTA-ul. Ăsta e. GTA.ro. Dacă scrieți nu vi-l dăm. Dar o să vă las eu site-ul să-mi spuneți dacă vreți tutorial sau nu. Eu am fost Gabi, v-am pupat, v-am salutat, like și subscribe, vă pup!